ziua, toată lumea, numele meu este Alex și bine v-am găsit la un episod. Astăzi o să facem episodul de din Bike Vlog. Franci, salut! Mi s-a oprit filmarea. E tot același Bike Vlog pe unde am luat-o, doar că am luat-o pe strada Spitalului. Suntem pe strada Crișan și mai avem un pic până la strada Spitalului. Franci în fața noastră. Filmează și ea, vă abonați la Francisca Creatorul. Are 6 abonați. Da, alea Spitalului am ajuns, am și uitat să vă arăt. Da, merg fără mâini. Ce? Păi aici e închis. Mergem la Nelly. O să mergem să ne cumpărăm ceva de la Nelly. Și o să mai facem eu o să mai fac un episod de Clash Royale. Deci după ce terminăm Bike Vlog, ajungem acasă, mergem la magazin. Nu, de fapt, când ajungem acasă încheiem acest Bike Vlog și o să filmăm episod de Clash Royale. Uitați, spitalul e mare. Sper să nu se închidă filmarea. Uitați ce drum prost. Olă. Sper să nu se închidă filmarea. Sper dacă se vede și Franci. Film. Da. E un deal mare. Un deal mare. Și am urcat. Blocul Burlacilor.